Juvete! Deci pe bilet, ca să știe și restul, scrie 22 de cărți cu fața. Faci trucuri? Sunt niște măgări. Ce râde? Supăritate! Ia strigotul le zic. Bă, Coco! Bă! Bă, prietene! Bă! Prietenaș! Aline! Prietenaș! Faceți de timp? Nicușor de la Brăila. Bă, mă, ce-i faci acolo? O cărți negre! Schiloțe, ce faci eu? Mi se pare că ți-a auzit vocea. Coco, vezi că trișează. Bă, dați-mi barbut! Cărți roșii, fără 12, 13, 14. Yeah! Bravo, bă! Ai câștigat! Bă, ce-ți faci acolo, că n-am prins gluma? Jucați motonțopul, bă! Bă, vă jucați Macao? Cartea greșită, Joker. Bă, e bun, bă, e bun, sau e? E bun, bun. Fă-ne un dans! Bă, dar care a fost faza? Sau? Îl bate! Orice cartea, lege. Bă, prietene! Altă... Calota! Unde e calota să ia geaca? Seniorita! Asta e cartea ta? Nu! Bă, de ce nu ești cooperant? Ne mâna cu ea, bă. Asta e cartea ta? Nu! Și-a pus Unde la ultima carte cărți? O știm, frate. Asta am văzut la televizor. E? Mâzgă! Ta? Nu! E cartea ta sau nu? Era să le... Ata, bă, bun, bă. Vino în coacă, ți-e fric, Coco. Vino. Mai are un număr? Și termină? Păi să nu mai începeți al număr. Da, să nu mai începeți al număr. Nu e gata. Ești frumos? Unde a apărut cartea?